La ce te gândești când auzi Black Cock? La prostii. Serios? Serios. La microfonul ăsta de aici. Black și copt de black. Un cocoș negru. De munte. Cocoș de munte. Ok, și la altceva? Atât. O formație de hard rock. Black cock. Nu știu, un coc negru. Mie îmi plac toate, să știți. Eu sunt din România, dar mie plac și străine, și maghiare, și românie, și ungurești toate. Eu sunt populară, să știți. Așa. Pentru toți, una pentru toți. Toate muzicile sunt frumoase. Shawarma. Preferăm să nu răspundem, De ce? că poate avem alte idei în cap. Black Cock. Un cocoș negru. Nu vreau să zic. De ce? Mintea mea e un pic... Dar totuși. Mă abțin. Cred că era o firmă de cai, dar nu sigur. Cocoș negru. Why are you asking me this? This is such a crazy question. Black, brun, alb, coc, nu lo sé. Nu știu, coc ce e. Zi. De ce? Nu-i cazul. Noi îți dăm paharul ăsta care conține și un voucher de acolo și o să vezi despre ce vorba. Mulțumesc. Bună. Plăcere. Salut. Mulțumesc mult, foarte drăguț. Plăcere. Trebuie să vedem să ai suficient sau nu, dacă crezi că e folosit. Mersi. Să-l folosim. Cu plăcere. Mersi. Cu plăcere. Mersi și noi. Dacă sunteți împreună? Nu, separat suntem. Separați. Nu, împreună, că nu ne gândim repede. Nu de-abia ne-am cunoscut pe aici. Parcă de la Iulius Mall, n-am știut.